Tranziția către o economie digitalizată și automatizată transformă profund piața muncii. Multe locuri de muncă se schimbă. Unele dispar. Automatizarea preia sarcinile repetitive. Până în 2030, peste 1 miliard de locuri de muncă la nivel global vor fi afectate, potrivit Forumului Economic Mondial. Recalificarea nu mai este o opțiune. Este o necesitate. Înseamnă dobândirea de competențe noi sau adaptarea celor existente pentru a rămâne relevant pe piața muncii. Angajații au nevoie de noi abilități, utilizarea instrumentelor digitale, gândire analitică, creativitate și comunicare eficientă. În România, proiecte precum Cariera pe primul plan oferă cursuri gratuite, consiliere profesională și sprijin pentru reconversie profesională. IT, energie verde, sănătate, educație digitală sunt doar câteva dintre domeniile cu potențial de angajare pe termen lung. Pentru o tranziție profesională eficientă, evaluează-ți competențele actuale, caută domenii cu potențial, participă la formare continuă, cere sprijinul angajatorului. Recalificarea este cheia unei cariere sustenabile. Cei care aleg învățarea continuă vor fi pregătiți pentru viitor. Alege să pui cariera pe primul plan. Descoperă cursurile potrivite pentru tine. Vizitează Cariera pe primul plan. Roș începe chiar azi drumul spre o nouă profesie.